Salutare și bine ați venit la un nou episod din... Salutare, eu sunt Dragoș, bine ați venit la un nou episod. Dacă și tu ești la fel de plictisit ca mine să vezi o groază de clipuri care apar pe YouTube, apar pe Facebook, pe Skype, pe Zoom, pe Tinder, pe ce vreți voi, oameni care încearcă să reclădească lumea care exista odată, join the club. Mie unul mi este foarte dor de tot ce era înainte de pandemie și nu cred că sunt singurul. M-am săturat până și să stau în casă, înțelegeți? De asta am ales să stau afară. Efectiv nu mai pot, mi-e atât de dor de ce se întâmpla înainte. Și ține de foarte multe lucruri. Să iau decizia să ies din casă sau să vin în casă sau să fac orice vreau cu casa mea, de câte ori vreau eu, când vreau eu. Mi-e dor să fac toate drumurile pe care le făceam. Drumul până la facultate, drumul înapoi de la facultate, să trec pe la magazin de câte ori am eu chef ca să cumpăr tot ceea ce vreau eu. Mi-e dor să mă văd cu toată lumea de la școală, să intru, să dau mâna cu gardian, să zic ce faceți domn Costache. Nu știu dacă știți pe domn Costache, dar sper să-l cunoașteți la un moment dat. Mi-e dor să trebuiască să intru în lift și să aștept undeva la 1 minut jumate ca liftul să ajungă până la ultimul etaj pentru că acolo e cafeteria. Să mă așez pe scaunul care știam că e al meu, dar de fiecare dată când veneam la facultate îl lua altcineva. Mi-e dor să intru în sala de ședințe, să stau de vorbă cu toți coachii, să mă contrazic cu ei cu foarte multe idei pe care eu le am sau ei le au sau noi le avem. Mi-e dor să mă văd cu studenții și să-i cert sau să-i laud sau să ne bucurăm împreună. Mi-e dor să fac o groază de chestii pe care nu mai pot să le fac. Mi-e dor să vin la facultate, mi-e dor să fiu alături de toată comunitatea. Și cred că fiecare dintre noi le este dor să facă ceva ce până acum făceau. Eu sunt curios când vă întreb pe voi. De ce vă este dor când vine vorba de facultate? În această perioadă am învățat să mă adaptez unui context cu care nu am mai avut de-a face până acum. Am privit părțile pozitive ale acestei perioade, însă trebuie să recunosc că sunt anumite lucruri de care îmi este dor și la care mă gândesc în fiecare zi cu speranță. Mi-e foarte dor de perioada asta dinainte de COVID, în primul rând pentru că îmi place să merg să beau o cafea bună. Mie clar cel mai dor mie de conversațiile pe care le aveam cu studenții în cafeteria, când era vorba să luăm așa o mică pauză de cafea. Mi-e dor de ritualurile noastre de dimineață, să ne întâlnim la cafea. Și de ce îmi plăceau foarte, foarte mult era că aflam lucruri despre ei, îmi dădeam seama cum se simt, ce preocupări mai au, ce-au mai învățat lately, ce îngrijorări au poate. Și dacă ar fi să nu ne legăm doar de cafea? Ce-mi lipsește mie cel mai mult din facultate, dinainte de pandemie, sunt team session-urile cu studenții. Mai mi-e foarte, foarte dor de să văd studenții, să mă încarc cu energia lor, cu ideile lor, cu trăznăile lor, cu pur și simplu cu spiritul tânăr. Cel mai mult îl lipsesc cu oamenii din comunitate, eram cu toți o mică mare familie și nu știu, făceam glume în fiecare zi și ne distram și era o energie super drăguță și mergeam de drag la facultate. Pe mine mă bucură de fiecare dată când aflu așa părți din poveștile lor și mi-o dau o super, super energie. Deci mie mi-e dor de studenți. Mi-e foarte, foarte dor de vibe-ul pe care îl avea comunitatea noastră. Lucru pe care nu-l pot înlocui și de care mi-e foarte dor este zgomotul din școală. Mă gândesc în primul rând la echipa mea. Mi este dor de echipă, mi este dor de comunitate, mi este dor de lucrurile frumoase pe care le construim împreună și de toate metodele noastre de învățare, mi este dor de mediul în sine. Ne bucuram împreună de reușitele fiecăruia când aplaudam cât un succes pe care îl aveau studenții, când reușeau lucruri în business și mai ales când reușeau lucruri unii împreună cu ceilalți. Îmi este dor de oamenii alături de care cresc și alături de care mă dezvolt. Mai îmi lipsește mult și interacțiunea cu ceilalți colegi. Felul în care discutam împreună, felul în care găseam soluții împreună. Cele 30 de saluturi pe minut, dacă nu și mai mult, care de fapt reprezintă micro-interacțiuni umane. Și mai mi-e dor de intimitatea conversațiilor, de parcă frecvența se conectează mult mai bine decât pe Zoom. Și abia aștept să ne revedem cu bine. Și cel mai tare mi-e dor de îmbrățișări. Sper să reușim să ne îmbrățișăm din nou cât de curând. Vă pup și pe curând. Cam atât pentru astăzi. Eu am fost Dragoș. Ne vedem data viitoare.